Pentru viticultori, fiecare sezon vine cu provocări specifice și diverse. Cultura de viță de vie necesită o monitorizare constantă, o experiență specifică și o planificare optimă, dar și flexibilitate pentru a interveni la momentul potrivit. Întotdeauna trebuie luate în considerare condițiile meteorologice, presiunea bolilor și reglementările legale. Anii de experiență și intuiția personală sunt importante, dar consultanța tehnică personalizată ajută în luarea deciziilor corecte privind protecția culturilor. De aceea, Kvidzda Agro a fost întotdeauna alături de tine, cu recomandări specifice și consultanță directă oricând ai nevoie. Platforma digitală Kvidzda Experience oferă sprijin suplimentar pentru planificarea simplă și eficientă a tratamentelor. Platforma oferă 3 servicii principale. Fiecare serviciu este conceput pentru a avea în vedere specificul condițiilor locale. KX Planner îți pune la dispoziție planuri create de experți în funcție de regiune, cultură și soiul strugurilor. Tu ți le poți personaliza după nevoile tale. Poți elimina și adăuga produse și poți crea o listă cu întreg necesarul pentru tratament. Astfel, te vei putea organiza mai bine și vei avea o privire de ansamblu asupra costurilor și produselor folosite pentru stropiri. Cu KX ești acoperit. Toate listele de produse pot fi exportate în PDF pentru a fi consultate ulterior sau prezentate autorităților. Cu KX Vine poți monitoriza cu ușurință riscul apariției bolilor, poți identifica ferestrele optime de aplicare și poți lua măsuri imediat atunci când presiunea de infecție este mare. KX Rain furnizează în timp real date privind precipitațiile, folosind mai multe modele meteorologice verificate. În plus, consultanții noștri tehnici sunt disponibili pentru a-ți oferi consultanță directă și toate contactele lor pot fi găsite direct în platforma KX. Vizitează-ne la https://www.kx-digital.com/ro. Înregistrează-te acum și creează-ți planul personalizat de tratament pentru vița de vie.